Salut, sunt Angel Florin Mihai din grupa B4 și în continuare voi prezenta tema 6 la PLSQL, cea în care trebuia să serializăm niște obiecte. Practic am creat un obiect foarte simplu, un obiect persoană care are câmpurile nume, prenume și e-mail în tabela în PLSQL și apoi am mai creat un obiect similar și în codul din Java. Apoi am făcut o tabelă de persoane care țineau un ID și câte o persoană, this person, ok? Și apoi ceea ce am făcut în codul din Java a fost să creez, să zicem, ok, o persoană inițială pe care încerc să o serializez, adică am creat cu numele meu, să zicem, Angel Florin și adresa de e-mail, ok, am printat ca să afișez, apoi m-am conectat, am obținut ID-ul, noul ID pe care o să inserăm în tabela de persoane și apoi urmează să inserăm în persons un obiect de tipul persoană care este unul la unul cu obiectul person aici, da? Deci nume, prenume și e-mail. Așa. După care, ok, am setat în prepare statement câmpurile, am dat commit, deci până aici a fost realizarea. Apoi am selectat din tabela persons, am selectat păstrând același ID, am preluat înapoi obiectul, creând un alt obiect ca să arăt că sunt la fel, extracted person, și apoi l-am afișat. Și dacă totul a funcționat corect, atunci și atât obiectul inițial cât și noul obiect extras ar trebui ambele să aibă numele Angel, prenumele Florin și adresa de e-mail angel.florin.nu@gmail.com. Haideți să dăm o urlare să arătăm că funcționează. Ok, deci se observă practic că cele două obiecte, deși sunt diferite, practic unul a fost inserat în bază de date și celălalt scos din bază de date. Să aruncăm o privire și aici în tabelă, să arătăm că într-adevăr s-a mai format încă un obiect. Și acesta a fost laboratorul. Mulțumesc mult pentru atenție.